Shakespeare, Hamlet, fragment din actul întâi, scena 5. Destul, destul! Răspunde-mi, unde mă tot duci? Ascultă! Ascult! E foarte aproape ceasul să mă întorc în flacăr de pucioas. Oh, duh sărman! Nu, nu, să nu mă plângi. Mai bine auzi o scuteți din atins la ce-ți voi da pe față. Spune-mi, aud! Auzi și mă răspuni când ai să afli. Să aflu ce? Sunt duhul viu al tatălui tău, mort. S-a dat un timp în noapte zăgălind, iar ziua strâns în flacări să mă mistui ca grele ale firilor de legi din viața mea. Prin foc să-i spășesc. Spune, dar vii lăsat-o să-ndam, să-ți destăi, nu-i așa în vileag, un pasm de grozăvii ce suflet îl grăpează și-l îngheață, că ochii tăi nici stelele n-ar fi să riște mai nebune din orbite, iar părul în plătitură și-ar desface și fir de fir pe cap ți-ar zburli ca țepii unui arici înspăimântat. Dar pasul morții veșnic nu e pentru urechi de lut. Ascultă, ascultă pe tatăl tău când vale l-a iubit. O, Doamne! Ucide-ai mărșavă, eu răspună. Ucis! Ucis, mărșav, cum noi poate fi. Mărșav, cum pliți, ciudați, nefiresc. Mai repede, mai repede! Aș vrea înaripat ca gândul și ca dragostea să zbor la marea-mi răzbunare. Să ești gata, te n-ai fi numai freamăt, te-aș simți mai lânced decât grasa buruiană ce-n smârcul apei lete torobește. Ascultă, s-a scornit că în grădina pe când torneam un șarpe mușcat cu această ticluire, se-mpuia sauzul tale margini înșelate, dar află tu, lăstar, din trunchi de neam, că șarpele ce tatăl ți-l mușcă îi poartă acum boroana. Unchiul meu, profet ai fost! Oh, suflete muncit! Stai, adio, oare, din sfârzori, mai scurte dormind, odată, în grădină, odihna mea, cum știi de după amiază, la tainic ceas, mărșavul s-a târât, venind cu zemuri tari, de măslariți, pâlne urechi, mi-a turnat leprosul filtru, a căruia putere atât de rea, e cu sângele din om, că intră fiecare cintu viu, prin toate ale tu.
trupului deschideri. Oh, așa-mi făcut și pielea ca de lepră, pe loc s-a scurjit, cu zgâibii mustind, puroaie ca un rapăn, o mână dar frățească mi-a răpit de toată viața. Sceptrul și regina, curuat în floarea negrului păcat, nici m-a sluzis și mai mult, nici greșit, sfârlit, picisnic, marelui județ, prasnic, prasnic, mult mai mult, mi-ești fecior, să nu-nduri fără de legea, recest culpat al danului, să nu rămâie cuib de-o sândă și incest, dar oricum spre acestea vei urma, să nu-ți întini simțirea sau să o îndemni în contra mamei tale, cu nimic, s-o lași în plata cerurilor mari. Cu bine, dar, cu bine, căci focul rece, mii de licurici încep să-l piard în zori apropiați, adio, dar. Să-ți amintești de mine. Voi, orbi ale cerului, pământ, să chem și iadul, inima, fi tare, iar voi, o mușchi, să nu-mi îmbătrâniți, rămâneți dârși. Da, să-mi amintesc de tine, da, duh sărman, cât ținere de minte va fi înăuntru acestui glob fodorogit de tine. Să-mi amintesc de tine. Voi șterge din tabele aducerii aminte, voi șterge orice zilnice însemnări, citate vechi păreri și suferințe pe care gândul tânăr le-a încrestat și mintea mea, scriptură sfântă, numai porunca ta, ferită de orice adaos, ea singură va fi, da! Jur pe cer, fățarnică, muiere ucigașă, surâs viclean, blestemat surâs. Aceasta, iată, trebuie să însemn că poate fi și zâmbet ucigaș, sau cel puțin se poate în Danemarca. Așa, te-am așternut spre ascunte unchi și acum din nou la marele cuvânt. Adio, dar să-ți amintești de mine. Da, am jurat.